Bani, bani, bani. Toată lumea vorbește despre bani. Te salut! În materialul de azi, uite, și eu vreau să vorbesc despre bani și vreau să dau un punct foarte important. Și anume, cum poți ajunge sărac într-un timp extraordinar de scurt. Da? Da, nu este o glumă. Toată lumea vorbește despre bogăție, în schimb eu astăzi vreau să vorbesc despre sărăcie. Și în materialul de azi îți voi arăta câțiva pași prin care cu siguranță poți ajunge sărac. Iar dacă ești sărac, poți ajunge și mai sărac decât ești. În schimb, așa ca un bonus, dacă vei urmări acest material până la final, îți promit că pe parcursul lui vei primi un pont prin care îți vei putea atinge independența financiară în maxim 5 ani de zile. Și asta nu te costă nimic, nici măcar un leu. Îți promit asta. Ce zici, începem? Cred că nu ai nimic de pierdut, să urmărești câteva minute ce am eu de spus. Hai să dăm. Și primul pas pe care poți să-l faci în această aventură, în a deveni sărac, este să-ți faci un credit. Este cel mai important pas pe care poți să-l faci. Și nu 1, 2, 3, 4, ba chiar dacă ai servici, poți să-ți faci un CR-ul. Că un credit poți să-l faci și cu buletinul, nu există neapărat nevoie să ai un serviciu pentru a face un credit. Da? Acest lucru cu siguranță te va sărăci. Dobânzile vor deveni foarte mari, iar dacă, Doamne ferește, mai ești ceva pe numele tău și nu mai poți să plătești creditul, cu siguranță acest lucru îți va garanta primul pas al tău spre sărăcire. Cel de-al doilea pas, extrem de important și acesta, este ca de fiecare dată când prinzi un ban să ții lucruri care nu-ți folosesc. Sau cel puțin care nu te ajută cu nimica. Dă banii cât poți de mult pe lucruri de firmă, pentru a apărea o persoană importantă în societate. Ia-ți ceasuri, ia-ți accesorii, ia-ți gadgeturi, toți banii pe care ai cheltuiește. Niciodată, sub nicio formă, să nu cauți să-i strângi sau să investești în ceva. Și bineînțeles că o să-mi spui, da, ce să strâng din câteva sute de lei dacă într-adevăr lucrezi și ai un salariu. Ei bine, pentru a investi sau pentru a strânge nu trebuie să punem neapărat sume foarte mari deoparte. Poți să pui niște sume mai mici și acest lucru s-ar putea să te ajute. Dar tu să nu faci chestia asta. Tu imediat cum prinzi bani, cumpără cât mai multe lucruri care nu-ți folosesc cu adevărat, iar acesta este al doilea pas foarte important în a realiza ceea ce ți-am spus eu și anume să devii sărac. Cel de-al treilea pas, la fel de important, este să te ferești pe cât poți de muncă. Da? Deci caută să nu ai un serviciu, caută să îți petreci timpul cât mai mult pe internet, stai cât mai mult la televizor, pentru că este minunat. Iar acest lucru te va duce spre sărăcie. De ce să te duci la un serviciu? De ce să muncești când în mediul online sunt atât de multe persoane care spun că te vei îmbogăți peste noapte? Ba chiar îți vor vinde ponturi, dacă faci rost de niște bănuți să-i plătești, îți vor vinde ponturi cum te poți îmbogăți peste noapte. Așa că la ce să mai mergi la serviciu? Nu mergem la serviciu, în schimb, stăm tot timpul în mediul online și acesta este al treilea pas pe care poți să-l faci în a sărăci cu siguranță. Te asigur de treaba asta. Dacă ești unul dintre aceia care încă merg la școală, ține cont că în mediul online se promovează foarte mult un trend. Cum că nu avem nevoie de școală pentru a ajunge bogați. Sunt foarte mulți oameni care n-au avut școală și n-au nevoie de facultăți pentru a ajunge bogați. Da, la ce am învățat noi prea mult sau ne-am plătit prea mult cu cartea? Îți dai seama, sunt oricând foarte mulți oameni care sunt dispuși să-ți ia bănuții pentru a te învăța să faci bani. Și atunci la ce să te mai spătești cu școala, nu? De ce să înveți tu atât de mult astfel încât să acumulezi niște informații prin care poți să faci viitoare conexiuni care îți vor ajuta în viață sau îți vor prinde bine? Sau de ce să te spătești tu prea mult cu școala să termini o facultate sau o universitate prin care poți obține un job imediat după terminarea cursurilor? Nu știu, un doctor, un profesor, un tehnician, un pictor, un cântăreț, orice. De ce ai face aceste cursuri? Ei bine, sunt 100% sigur că dacă nu vei urma o școală sau nu îți vei da silința să înveți cât mai mult și să te dezvolți personal, cu siguranță, la fel, vei ajunge un om sărac. Și nu în ultimul rând, gura lumii, da? Chiar și a mea, ce ți-am spus eu mai devreme. Umblă întotdeauna și petreceți timpul cu persoane care n-au realizat nimic în viața lor, care au urmat toți acești pași pe care ți-i spun eu, care te învață numai ce au făcut ei. Iar în spatele lor nu este nicio realizare. Și atunci, cu siguranță, vei ajunge sărac. Iar dacă ești sărac și vei urma acești pași, îți garantez că vei ajunge și mai sărac. Acum să-mi fie iertată această pledoarie despre sărăcie și bogăție. Nu sunt o persoană săracă, nu sunt nicio persoană bogată. Pot să spun că sunt o persoană independentă financiar. Pentru că muncesc foarte mult și am urmat toți acești pași pe care ți-am spus ție să nu-i urmezi. Da? Iar pontul meu, de care spuneam mai devreme, este să încerci pe cât posibil să eviți ceea ce ți-am spus eu pentru a căpăta o independență financiară. Creierul tău va începe să funcționeze altfel,
viziunea ta asupra vieții se va schimba, oportunitățile vor începe să apară una după cealaltă, iar tu pur și simplu te vei dezvolta personal ușor, ușor și în câțiva ani de zile vei ajunge să obții independență financiară. Nu trebuie să ajungi bogat. Este foarte greu să ajungi acolo. În schimb, să ajungi să-ți permiți o vacanță, un trai decent, un scutec sau o bomboană copiilor sau o plimbare cu familia, este mare lucru. În momentul în care adormi fără grija zilei de mâine, eu zic că este minunat. Și tu și oricare urmăriți acest material puteți face chestia asta, indiferent că aveți 15 ani, indiferent că aveți 50 de ani și sunteți într-o situație dificilă, puteți ajunge la acest lucru doar schimbându-vă puțin mentalitatea și vrând ceva mai mult de la dumneavoastră. Niciodată nu este târziu să excelăm și să încercăm să schimbăm ceva cu viețile noastre. Încă o dată mii de scuze pentru această plădoarie, puțin ciudată din punctul meu de vedere, dar vreau și sunt sigur că ne urmăresc și tineri aici, ca cel puțin o parte din acești tineri, măcar să-și ridice un semn de întrebare și iar eu, dacă îi pot ajuta să facă acest lucru, mă voi simți minunat. Așa că, dragilor, până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!